Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi doresc să vă prezint o metodă care vă va uimi. O metodă care vă va surprinde prin multitudinea ei de beneficii și prin spectrul larg de aplicabilitate în curtea și grădina dumneavoastră. O metodă care vă dă posibilitatea să consumați atât fructe cât și legume sănătoase, fără ca acestea să fie atinse de stropirile cu chimicale. O metodă care vă va reduce costurile dumneavoastră atunci când pur și simplu mergeți în grădină și faceți o grămadă de tratamente pomilor și legumelor dumneavoastră. O metodă care, așa cum am spus, vă va surprinde prin spectrul larg de aplicabilitate în culturile dumneavoastră din grădină. O metodă care pur și simplu pe mine m-a lăsat cu gura căscată, deoarece este o metodă pe care eu am testat-o în ultimii 5 ani de zile și acum a venit momentul să vă împărtășesc și cu dumneavoastră, fiind sigur de avantajele ei. Și sper ca și pe dumneavoastră să vă ajute și pe această cale vă rog, dacă la sfârșitul materialului vi se pare interesant și totodată vi se pare util ceea ce vi-am spus eu, să împărtășiți acest material cu toți prietenii dumneavoastră pe toate rețelele de social media, pentru că aceasta este o metodă inventată și dezvoltată de TB Tips. Adică nicăieri în mediul online sau oriunde vreți dumneavoastră nu veți mai găsi această metodă pe care o să vă prezint eu azi. O metodă despre care aș putea spune că este bio și care vă va ajuta enorm de mult în grădinile dumneavoastră, având rezultate chiar și acolo unde tradiționalele chimicale nu au. Eu am observat chestia asta, am rămas surprins, am testat-o, este adevărată, iar acum a venit momentul să o împărtășesc cu dumneavoastră, astfel încât și domniile voastre să o puteți pune în practică și să observați rezultatele. Am aici toate materialele pregătite, nu este ceva costisitor, așa cum v-am spus, o să vă reducă foarte mult costurile, o să economisiți bani și totodată o să fie foarte bine. Despre ce este vorba? Așa cum ați văzut și în titlul materialului, răspunde la întrebarea de ce să punem naftalină în pomi. Dar până atunci, haideți să vă arăt metoda în sine, pentru că nu putem lua o bucățică de naftalină și să o punem pur și simplu în coronamentul unui pom. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Sper să se vadă ceea ce fac eu aici și cu siguranță se va vedea și vă voi da toate explicațiile de rigoare și să începem cu prezentarea materialelor. Ce anume aveți dumneavoastră nevoie? În primul și în primul rând aveți nevoie de naftalină, pentru că ea este vedeta videoclipului de azi. În al doilea rând aveți nevoie de un recipient, fie din plastic, fie din metal. Eu folosesc un infuzor. Este un recipient folosit pentru ceai, care se șurubează și este de inox și nu ruginește. Dumneavoastră puteți folosi și un recipient de plastic, dar ideea este ca în interiorul lui să existe un orificiu. După aceea, aveți nevoie de orice bidon de plastic. Nu contează de natura acestuia, nu fac reclamă nimănui, nu am mai stat să-i mai iau eticheta. O bormașină sau orice alt instrument de găurit. Puteți da gaură și cu un cui la ceea ce o să vedeți imediat. După aceea, de preferabil, fir de pescuit, nylon de pescuit sau fir textil de pescuit, pentru că ceea ce urmează să facem noi va trebui să rămână în aer liber și există posibilitatea ca dacă folosiți o sfoară de proastă calitate sau orice altceva, să se deterioreze sub acțiunea razelor ultraviolete ale soarelui sau sub acțiunea intemperiilor. După aceea mai aveți nevoie de bandă izolatoare, ceva de tăiat, ascuțit, eu folosesc un cutter și o foarfecă. Bineînțeles și mănuși de plastic, pentru că atunci când vom utiliza naftalina este indicat să folosim mănușile de plastic. Și haideți să trecem pur și simplu la partea practică. Ce trebuie să facem noi mai întâi? Vom lua un bidon de plastic, un PET, în acest sens pur și simplu ajuta și mediul înconjurător, pentru că puteți face o reciclare a acestuia. Și veți secționa cam din această zonă, puțin să arate ca o pălărioară, dacă s-ar putea spune. Puteți folosi atât un cutter, așa cum am spus, pentru a penetra pur și simplu plasticul și după aceea tăiați cu o foarfecă. Este indicat să tăiați puțin mai mare la început, pentru că după aceea veți ajusta pur și simplu această
porțiune pe care o secționați din petul respectiv. Adică dacă o tăiați mai mare, aveți de unde face mai mic. Dacă e mai mic, mai mare nu se face niciodată. Deci, cam așa trebuie să arate. După aceea, ce va trebui dumneavoastră să faceți este să găuriți dopul acestei sticle. Eu o să fac acest lucru cu o bormașină. Dumneavoastră puteți da o gaură și cu un cui sau cu orice altceva. După ce ați reușit să faceți această gaură în dopul sticlei, curățați bine zona. Pentru a avea un orificiu în acest dop. Puteam să filmez, să focalizez foarte bine aici, dar mai bine procedăm astfel pentru că veți înțelege toată operațiunea. După ce ați făcut acest lucru, luați o bucată de nylon de pescuit sau fir. Eu am fir de pescuit textil, este un fir foarte rezistent și îl veți secționa. O bucată mai mare, la fel ca în cazul petului, pentru că să avem de unde tăia. Recipientul acesta, infuzorul pe care îl folosesc eu, inițial a fost prevăzut un lănțișor de metal, de inox. Eu l-am îndepărtat pentru că eu le folosesc în grădină și nu mai am să vi le arăt. Dar acolo unde a fost prins lănțișorul, el are pur și simplu un orificiu prin care noi vom trece firul de pescuit, eventual nylonul de pescuit. Vedeți? Veți face un nod rezistent la această zonă. Trebuie să-l faceți cum doriți dumneavoastră, important este să țină. Și veți ajunge în primă fază la acest rezultat. Un recipient de plastic sau de metal, dacă este de metal, preferabil să fie de inox, să nu oxideze, sau de oțel inoxidabil, de care atașați un fir rezistent, exact cum îl vedeți pe acesta aici. Următorul proces pe care îl veți face va fi să desfaceți acest recipient și în partea de din jos, vedeți că aici el este perforat deja, el este prevăzut cu niște găuri. Dacă dumneavoastră folosiți un recipient din plastic care nu are găuri, îi puteți da găuri cu ceva, dar un infuzor din acesta este destul de ieftin, costurile nu sunt foarte mari și în general le găsiți la magazine, la depozite mari, găsiți oriunde acest recipient. Și pe partea din jos, dacă aveți perforat, astupați cu bandă izolatoare. Și o să vedeți imediat de ce vom face și acest lucru. Am reușit să desfac și banda, din care voi tăia niște porțiuni mai mici. Și pe care, așa cum v-am spus, le voi aplica în interiorul acestui recipient. Și scopul imediat îl voi prezenta. Această bandă izolatoare, după cum vedeți aici, o să o astupăm foarte bine, are rolul de a nu da posibilitatea condensului sau a orice altceva să curgă din acest recipient. Mai punem o bucățică. Și astfel eu am capitonat toată partea de jos a acestui infuzor. Vedeți? Cam așa. Rămânând ca în exterior avem aceste perforații în capul lui și mai avem ceva perforații în partea de dinsus. Adică interesul este ca în interiorul acestui infuzor să putem avea un schimb, un transfer de aer.
Următorul lucru pe care îl facem este să verificăm dacă acest dop pe recipientul dumneavoastră acționează ca o umbrelă, ca o pălărie. Îl vedeți? Deci, dacă este prea mare, îl mai puteți ajusta. Dacă nu, îl puteți lăsa așa. Eu o să-l ajustez puțin într-o parte. Și cam despre asta este vorba. Această umbrelă are rolul de a nu permite apei să intre în infuzor în urma intemperiei. După ce ați ajustat acest parte a sticlei, veți lua firul pe care l-ați legat și îl veți trece prin orificiul făcut în dop. Exact cum am făcut și eu aici. Și cam acesta este rezultatul. Îl vedeți? Unde este acest orificiu, puteți folosi un pistol cu lipici de plastic sau puteți folosi plastilină sau gumă de mestecat sau ce doriți dumneavoastră pentru a-l astupa, astfel încât umiditatea să nu se prelingă pe acest fir și să ajungă în partea de sus a infuzorului, acolo unde el este perforat. Eu nu voi mai face această acțiune azi pentru că ne ia foarte mult timp, iar unii dintre dumneavoastră îmi trag atenția că vă plictisesc cu prea multe explicații. Dar știți dumneavoastră, fără să explici nu poți învăța nimic. Deci trecem peste partea aceasta. Acesta fiind rezultatul. Următorul pas pe care dumneavoastră va trebui să-l faceți va fi să vă protejați mâinile cu mănuși de plastic, sanitare, așa cum se spune, și să luați o bucată de naftalină și să o puneți în acest recipient. Bineînțeles că la finalul videoclipului, după ce terminăm proba practică, o să vă dau toate detaliile necesare, cum funcționează, de ce funcționează, absolut orice, explicațiile de rigoare pe care le dau întotdeauna atunci când vă prezint un material. De ce folosim mănuși de plastic? Folosim mănuși de plastic pentru că naftalina este un produs care poate irita pielea, care poate afecta grav sănătatea în momentul în care este inhalat și în momentul în care este ingerat. Atât de noi oamenii, cât și de animalele noastre de companie. Este indicat să nu lăsați la îndemâna copiilor niciodată această naftalină și să o puneți undeva într-un spațiu în care considerați că nimeni nu poate ajunge la ea decât dumneavoastră. Este foarte important ca aceste dispozitive, când le puneți, după cum veți vedea imediat, când le amplasați în pom, în solar sau unde le amplasați, să fie puse într-o zonă mai sus în care să nu ajungă copiii sau să nu ajungă animalele dumneavoastră de companie. Vor fi poate interesate să vină și să prindă cu dinții de jucăria de acolo, aceasta având un aspect de jucărie. Naftalina este nocivă și pentru mediul acvatic, este foarte periculoasă. Este nocivă și pentru sol, dacă aș putea spune așa. Nocivă, impropriu spus. Are influențe negative. Tocmai de aceea noi am aplicat acea bandă izolatoare pe partea de jos a recipientului pentru a nu se putea prelinge, a se scurge, deși nu se întâmplă acest lucru. Tocmai de aceea am făcut și această umbreluță pentru ca umiditatea să nu ajungă în zona infuzorului sau intemperiile. Dumneavoastră puteți să o lăsați și puțin mai jos, astfel încât să nu ajungă sub nicio formă și de aceea v-am spus și să astupați aici. În concluzie, nu trebuie să ajungă umiditatea la naftalina respectivă, ci ea pur și simplu să stea în acest recipient până se va epuiza. V-am spus că este o metodă bio. Metoda bio este reprezentată prin faptul că naftalina respectivă nu ia contact cu niciunul din fructele dumneavoastră sau din legumele dumneavoastră. Ea pur și simplu va fi în mediul liber, în aer, agățată de o cracă. Asta vom face și noi acum. Vom lua o biluță de naftalină. Aplicabilitatea naftalinei este foarte mare în gospodăriile noastre. Și poate vreodată o să fac un videoclip pentru cei care sunt la țară despre ce mai putem face cu ea. Vom
o bucată de naftalină și o punem în acest recipient. Ba, putem pune chiar și două, nu este nicio problemă. După care luăm acest recipient și îl vom agăța în pom. Veți putea face 1, 2, 3 sau mai multe, în funcție de cum doriți. Haideți să vedem despre ce este vorba și după aceea revenim cu explicațiile de rigoare cum anume funcționează. Luăm camera. Și mergem să îndeplinim ultimul proces și anume să o agățăm în coronamentul pomului. Haideți să vă prezint și mai îndeaproape. Uitați, cam așa arată. Și aceasta trebuie pusă în coronamentul pomului. Foarte important, încercați să o puneți în mijlocul coronamentului, nu în exteriorul coronamentului. V-aș recomanda la un pom de vigoare acestuia din spatele meu 2 recipienți, 3 max. Faceți un ochi larg să nu strangulați ramura și se vede, da? Cam despre asta este vorba. Iar acum explicațiile de rigoare. Băi, ce se întâmplă aici? Care e rolul? Ce efect are? Și începem cu cele mai vechi timpuri, de când a fost inventată naftalina. Mulți ați crede că naftalina este creată pentru a ține molile la distanță. A fi pusă în șifonier, în dressing, pentru a ține molile la distanță. Ei bine, este un sâmbure de adevăr, dar naftalina a fost creată și este folosită pentru a elimina mirosurile puternice, mirosurile urâte, mirosurile tari din șifonierul dumneavoastră, din dressingul dumneavoastră, din toaletele dumneavoastră sau din altă parte. Aceasta este natura ei principală la uzul casnic. Dar părinții dumneavoastră, bunicii dumneavoastră sau înaintașii noștri, folosind naftalina în șifonier și pe timpurile acelea, după cum bine știți, majoritatea hainelor erau din lână, din bumbac, din materiale bio, textile, erau atacate de moli tot timpul. În momentul în care punea naftalina în șifonierul respectiv, molile și toate insectele nu se mai apropiau. De fapt și de drept, ea a fost patentată ca insecticid. Prima dată când a fost inventată de un chimist, nu mai știu, prin America, dacă nu mă înșel. Dar observând acest aspect, naftalina pur și simplu a preluat rolul de repelent împotriva molilor și a insectelor. Dar ce legătură are asta cu pomul nostru de ce o punem în pom? Păi, este logic. Știați că pomii, în special merii sau semințoasele, sunt atacați foarte puternic de lepidotere? Lepidoterele nu sunt altceva decât niște moli, din care face parte chiar și sfredelitorul ramurilor, acel vierme pe care intră pe ramura unui pom tânăr și lasă jos niște rumeguși. Pentru cei care nu știți, dacă ați văzut ceva ca un rumeguș de sub pomului, trebuie să vă uitați în coronament că undeva există o gaură pe o ramură. Și viermele acela merge și consumă toată tulpina. Eu personal am văzut livezi de pom tineri, de meri tineri, pe zeci de mii de metri pătrați, decimați într-un an de zile de lepidotere. Lepidoterele sunt specia de bază, dar sunt mai multe insecte acolo care vin și atacă pomul dumneavoastră. Unele sunt chiar și prezente larvele din fructele dumneavoastră. În momentul în care dumneavoastră puneți acest naftalină în pom, ea are efect de repelent împotriva molilor, a lepidoterelor, în special acestor dăunători foarte puternici ai mărului, dar și altor specii, dar mai ales ea este un repelent și împotriva celorlalte insecte, cum ar fi viespea, uneori cum ar fi influențează și împotriva afidelor, influențează chiar și împotriva gândacului de Colorado, influențează toate insectele. Insectele când vor veni să se apropie de plantele dumneavoastră, de pomii dumneavoastră sau oriunde, pur și simplu această naftalină, mirosul, că de aceea avem găurile respective, va acționa ca un repelent și va dispersa aceste insecte, ele nemai venind să se așeze pe trunchiul dumneavoastră și să vă facă rău.
ar fi bine să le aplicați încă din repausul vegetativ când mugurii încep să se umfle la speciile acelea care sunt mai timpurii, pentru că așa este bine. Iar ele este bine să le păstrați pe toată perioada fructificării în pomul dumneavoastră. Este o metodă bio din punctul meu de vedere, chiar dacă naftalina este un produs chimic și un produs nociv, pentru că ea nu ia contact cu fructele dumneavoastră. Fructele dumneavoastră nu va trage în structura lor nimic din componența naftalinei și de aceea eu pot să o consider o metodă bio. De aceea trebuie să folosim materiale de calitate, fir și așa mai departe, pentru că ele vor sta în pomul dumneavoastră total. Așa cum am explicat și la masă, important este ca copiii, animalele dumneavoastră de companie sau orice altceva să nu ajungă la acești recipienți și dumneavoastră puteți schimba foarte ușor conținutul la nu știu cât timp dacă este nevoie. Și de aceea naftalina în pom funcționează ca un repelent împotriva tuturor insectelor. Haideți să vă arăt ce a făcut un atac de lepidoteră și să vă arăt ce se poate întâmpla când suntem atacați de aceste moli. Ia uitați ce avem noi aici. Observați? Am vrut să-i fac o punte, dar voi renunța cu totul la acest pom, pentru că, după cum observați, acesta a fost un atac de lepidoteră, care a plecat pe trunchi în sus. Norocul meu ăsta a fost că l-am depistat-o și am reușit să o neutralizez. Acela, dragilor, a fost un simplu exemplu, dar pot fi o mulțime altele de care nu vom intra în detalii în acest moment. Eu vă spun că metoda funcționează, am testat-o ani de zile, a dat un randament extraordinar, încercați-o, observați rezultatele și după aceea o puneți în practică. Dacă vi se pare interesant, plauzibil și de viitor această metodă dezvoltată de mine, împărtășiți-o cu prietenii dumneavoastră și faceți-o cât mai cunoscută pentru ca și alții care doresc să mănânce fructe sănătoase și legume sănătoase să o folosească. V-am povestit de pomi, nu v-am spus nimic de legume. Această metodă funcționează foarte bine la musculița serei, la musculița aceea albă. Dacă dumneavoastră puneți în seră 2-3 recipienți de acest gen, atunci puteți combate acea musculiță. Dar mare atenție! Dimineața când mergeți la solar, deschideți solarul și lăsați-l să aerisească cel puțin un sfert de oră. Ce să mai spunem? Aceasta este metoda, utilizați-o, încercați-o, observați rezultatele și vreau să reveniți pe parcursul anului și să-mi lăsați în secțiunea comentarii părerea dumneavoastră dacă vi s-a părut utilă sau nu. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!